Situația este din ce în ce mai gravă. Domnule președinte, în spitalele respective, fie stăteau copii pentru care a locui acolo și a fi îngrijiți în acel spital era ultima șansă. Am văzut astăzi bolnavi psihic transportați la Vaslui din Constanța. Aveți vreo explicație sau vreo poziție, inclusiv în Parlamentul European, pentru asta? Am următoarea explicație pe care o asociez cu ce știu de mai mulți ani din lecturile mele și din documente secrete. Există un plan al așa numitei oculte mondiale de diminuarea populației României. Deranjează foarte tare că aici, la gurile Dunării, e un popor de peste 20 de milioane de locuitori. Întâi s-a încercat să se umble pe harta geografică a acestei țări. Am fost și noi pe aici, în arena de luptă, și nu i-am lăsat să sfâșie teritorial țara. Au văzut că nu ține figura asta și au început să amputeze din populație. Iată că circa 4 milioane de români au dispărut din țară. Sunt la muncă în străinătate. Între timp, sporul demografic s-a redus la zero. Suntem pe minus, cum se spune la ora actuală, și se preconizează că în următorii ani să mai dispară 4 milioane de români. Să dea Dumnezeu să nu ajungem în această stare de leșin și de catastrofă națională. Vreau să spun ceva care nu a prea fost sesizat. Până acum nimeni nu a pus degetul pe rană, că nu se mai poate vorbi de punctul pe I, ci de degetul pe rană, că e dureros. Auzim pe cei doi străini care conduc medicina românească. Un notar maghiar, Cechia Atila, și un medic palestinian. Am toată stima față de nepotul lui Yasser Arafat, am înțeles că e nepotul lui, Raed O să Arafat. fie în direct aici la noi, nu despre asta e vorba. Față de el. Măi, fraților, dar a murit sămânța medicilor din România, am dat mari savanți umanității. E adevărat, dar trebuie să-i recunoaștem lui Raed Arafat ceea ce a făcut cu smordul și cu medicina de urgență. Acum nu e bine ce faceți voi, că mințiți populația în față. Și dacă mă lași un minut, îți voi spune ce nu vrea să se remarce, nu se dorește să se remarce. Se spune că sistemul medical și spitale nu sunt performante. Dragă Alexandra, lasă-mă să vorbesc, te rog. În ce țară din lume spitalele sunt rentabile medical? În ce țară produc bani? Nu produc. Pentru că medicina nu produce, are altă valori. Trebuie să se produce sănătate, forță de muncă, speranță de viață. Deci, motivul invocat că nu sunt rentabile este mincinos, dacă nu chiar criminal. 67 de spitale închise deocamdată. E mai rău ca pe timp de război. Parcă văd filmul lui David Lean, doctor Jivago, de la un cap la altul al imensității unei țări, se mută bolnavii cu trenul, cu vagoanele, cu mașinile. Opriți-vă! Ăsta nu e pogrom, nu e genocid. Vreau să intrăm în legătură directă cu domnul Gabriel Popescu, managerul spitalului din Bălcești. Spitalul unde ieri acel om s-a prăpădit pentru că n-a știut că nu mai este spital acolo. Bună seara din nou. Astăzi primarul a redeschis spitalul. Ce urmează? Ce urmează? Da, astăzi s-a redeschis spitalul. Am avut deja 3 pacienți, 2 copii febrili și un pacient de 60 de ani cu hipertensiune arterială. Ce aș vrea eu să vă rog să dați voie, eu nu sunt de acord cu concluzia pe care a pus-o domnul Raed Arafat, că persoana respectivă a decedat datorită soartei, că așa ar fi hotărât soarta. În cazul în care spitalul funcționa, salvarea care era plecată în municipiul Drăgășan cu gravida rămânea aici la Bălcești, pentru că noi avem 2 medici ginecologi și aveam salvare la îndemână, mergea la cazul respectiv și îl lua și îl ducea la Craiova, putea să ajungă maxim 40 de minute și cred că avea ceva o șansă. Dar vedeți cum este treaba, luxul bogatului și moartea săracului nu știe nimeni. Vă întreb, domnule director, cine o să vă plătească? Cine o să vă plătească pe dumneavoastră acum? Nu s-a întrerupt legătura. Din păcate nu ne mai aude.
De îndată ce vom reuși... Ei funcționează pe răspundere proprie, nu? Da, ea are deschis primăria în momentul ăsta. Muncă voluntară, din patriotism și din omenie. Dar nu trebuia să se ajungă aici. Poate că orice rău e spre bine și așa a vrut Dumnezeu să se întâmple, să ne lămurim cu toții. Se aplică faza finală a planului de exterminare a poporului român. Se dorește să se transfere o altă populație din altă zonă a lumii aici. Eu știu despre ce vorbesc, nu vreau să-i creez ei probleme, nici postului generos Antena 3, dar există o populație undeva care nu mai are loc de întors acolo, că e zi și noapte război și dorește să se mute aici. Și ne dislocă pe noi și ne bagă în pământ. Iată de ce e pe viață și pe moarte. Apărați-vă viețile, ale voastre, ale copiilor. Am revenit în legătură directă. Vă întrebam, domnule director, cine o să vă plătească? Nu știm, deocamdată nu știm cine o să ne plătească. Sunt 29 de persoane în prezent în cadrul Spitalului Bălcești, cărora nu li s-a întrerupt contractul de muncă. Luni probabil se va lua o hotărâre de către Consiliul Local. Așteptăm în continuare să vedem ce se va hotărî, dacă se va decide transformarea acestei unități în cămin de bătrâni. Câți oameni, aș vrea să reamintim, câți oameni veneau la spital, depindeau pentru asistență medicală de spitalul dumneavoastră? Deci spitalul nostru asigura asistența medicală pentru un număr de 40-45 de mii de locuitori din 12 localități. Lunar aveam 200 de internări. Și acum acei oameni unde se duc? Acum acei oameni se duc care încotro să apucă. Mulți rămân acasă, boala li se acutizează și vor ajunge să anunțe salvarea în ultimul timp, când nu se mai poate face nimic pentru ei. Mulțumesc mult. Vreau să-mi spuneți acum ce întrebare i-ați adresa subsecretarului de stat Raed Arafat, care va fi în câteva minute în direct aici la 100 de minute. Să vă poată și răspunde în direct. Dacă mai are de gând să mai desfințeze și alte spitale și să continue cu acest genocid. Nu știu dacă am fost recepționat la prima intervenție, eu am spus că nu sunt de acord cu ceea ce a concluzionat dumnealui, deoarece dacă spitalul funcționa, salvarea care era plecată cu gravida rămânea la Spitalul Bălcești și o aveam la îndemână și se folosea pentru cazul de la Laloșu. Și putea ajunge persoana care a decedat la spitalul din Craiova în 40 de minute. Și ministrului vă mai întreb o dată, ce i-ați spune? I-a spune dacă are de gând și să facă ceea ce a zis domnul Vadim Tudor, căruia îi dau dreptate întru totul. Mulțumesc mult de tot pentru intervenția de astăzi. Vreau să tragem concluziile. Concluzia e că asistăm la un omor cu premeditare. Luni, la prima oră, voi adresa o scrisoare Organizației Mondiale a Sănătății pe antetul Parlamentului European și să se implice, pentru că e în joc soarta unui popor. Nu mai e vorba de un adversar politic, un dușman al lui Băsescu. Ei dușmănesc tot poporul român și execută un ordin venit din străinătate. Aici este crima de înaltă trădare de țară, pentru care trebuie suspendat și debarcat Băsescu. Ce a făcut el acum e fără precedent. E scenă de satanism. Ce faceți Sunt voi? declarații politice, sper. Păi de acum închide spitalele și deschide cimitirele. Să punem lucrurile în ordine. Nu are treabă Băsescu, când tot ce mișcă e controlat de el. Mulțumesc mult de tot, domnule președinte, pentru prezență și Băsescule, de mâna mea lungă nu scapi. Eu îți mănânc oliva.